Salut! Bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Numele meu este Vladimir și astăzi vreau să vă prezint, să vă arăt această masă de lucru care am mai achiziționat-o în trecut și am folosit-o abuziv, poate mult spus, dar am folosit-o foarte mult. O să vă arăt, să vedeți cum arată și la ce am folosit-o eu. Și am decis să cumpăr o a doua astfel de masă de lucru, motivul fiind acela că o voi folosi și pe post de capră, de capre, de cum vreți să-i ziceți. În sensul că o să pun, când am de tăiat o scândură mai lungă sau știu eu ce, o să pun ambele, se poate și fixa și mi se pare că chiar e o idee bună. De multe ori când am ceva de lucru, am folosit o masă la șlefuit, la rindeluit. Am căutat cuvântul și m-am încurcat. Zice că capacitatea maximă, greutatea maximă pe care o suportă este 150 de kg, ceea ce vă dați seama că teoretic poți să te urci cu picioarele pe ea. N-am încercat chestia asta, nu mi se pare că e chiar atât de solidă, dar nici nu vreau să spun că nu e adevărat. Capacitatea maximă de prindere, de fixare este 235 de mm, ceea ce cam orice scândură normală se încadrează. N-am prea avut care să nu se încadreze și în cel mai rău caz o fixez cu menghine de lemn și tot rezolvi problema. Deci, din punctul ăsta de vedere, e așa. Și adâncimea maximă este de 85 de mm. Hai să nu vorbim atât de mult și să trecem la treabă, la asamblatul ei. Știu că nu a fost chiar cel mai simplu lucru asamblatul ei. Vorbesc de varianta cealaltă pe care am avut-o. Sunt curios dacă există o diferență de calitate între modelul anterior și acesta. Nu știu dacă procesul ăsta e ceva pe interesul cuiva, așa că am să dau drumul la filmare, o să dau pe repede înainte și o să vedeți pe parcurs cum o asamblez. Atenție, aici să lăsați acest șurub de aici, nu strângeți până în capăt, lăsați să meargă cât de cât, pentru că asta partea va colisa, iar aici aveți șurub din acela cu antidesfietare, cu acea chestie din plastic. O punem așa și apoi strângem șuruburile. Asta se aplică la orice chestie din metal care se îmbină din bucăți. Să o așezați în poziția de stat și apoi să strângeți șuruburile.
Acum am pus în comparație să vedeți cum arată, deși nu puteți să vă dați seama de mare lucru. O să vă zic eu ce am constatat ca și îmbunătățiri. Spre surprinderea mea au fost îmbunătățiri. Pe lângă faptul că avem acest finisaj altfel aici în margine, se poate vedea mai ușor, se exfoliază în partea asta aici decât cum am făcut aici așa un pic tăiate marginile. Mi se pare că e mai ok așa. 2. Astea stau mult mai fixe, mult mai serios decât astea, chiar dacă, deci nu e vorba doar că sunt noi, vă zic, mi-aduc aminte clar că de la până început astea intrau mult mai ușor. Acum, poate fi și o parte mai proastă că te chinui să le bagi, dar în schimb vor sta mai bine, mai serios. Și a treia sau a doua chestie care mi-a plăcut mai mult sunt aceste mânere. Inițial am zis că astea sunt de plastic și că e mai rău decât astea alte, dar acum am observat că astea sunt tot de plastic. Eu am avut impresia că sunt metalice, dar nu, sunt tot de plastic. Și dezavantajul la astea este că de foarte multe ori acestea freacă aici în lemn. Uitați. Vedeți? Trebuie să-l ții mai la distanță tu. Dacă nu te gândești la el, dai și se va atinge lemn. Pe când aici, nicio șansă, l-a făcut, vedeți, făcut așa, să n-ai cum să atingi în el și surprinzător, mi se pare că și merg mai ok astea. Legat de cât de solidă se simte, exact la fel, nu mi se pare nicio diferență. Deci se poate zice, eu știu că pe asta am plătit mai mult de 119 lei sau ceva din ce mi-amintesc eu, iar aceasta a fost 89 de lei, deci reducere de 30 de lei, de 2 ani de când am luat-o pe asta, deci mi se pare un lucru bun, pentru că mie mi se pare că este o îmbunătățire de calitate și prețul este plătit mai mic în timp ce alte produse se scumpesc. Dacă vă uitați un pic, veți vedea că masa asta este destul de folosită. Locuri în care nu mai scăpat una alta, puteți vedea. În plus mi s-a părut chestia asta care ajută la fixare, scobitura asta care cea nouă nu o are, dar nici n-am folosit-o vreodată. Mi s-a părut utilă, dar concret nu am folosit-o, deci poate de asta. Uitați și aici. Pe masa asta atâta cât am lucrat cu ea. Am șlefuit, am zis, am rendeluit, am vopsit pe ea, am filmat clipuri pe YouTube, nici nu mai știu, l-am folosit la 1000 de chestii, adică chiar, cum să zic, și-a scos banii de nenumărate ori, iar cu aceste două mese, uitați, la chestia asta m-am referit, vrei să faci o tăietură aici pe mijloc, cu circularul de mână, sau vrei să șlefuiești sau să rindeluiești bucata asta de scândură și o pui așa. Eu așa am lucrat cu anumite scânduri, le-am pus într-o parte și în altă și vă dați seama, fiind ieșit mult în afară în partea aia sau în partea asta la altă, nu avea stabilitate. Dar așa cu două mese, fixată în 4 locuri și pe lungimea ei, cât e nevoie, vă dați seama că ai stabilitate, nu se mișcă și poți lucra liniștit pe ea. Deci, recomand 2 astfel de mese pentru cine vrea să lucreze în felul acesta cu ea. Acum, mă rog, fiecare cu ideile lui și cu stilul lui de lucru. Pe final, vreau să concluzionez prin a vă spune că da, merită acest preț. Știu că sunt și alte branduri care fac produse asemănătoare, la prețuri asemănătoare. Egal, nu am testat alte produse să văd de la alte branduri. Am văzut că sunt și de la alți producători, găsești pe la Dedeman, pe la Brico, pe știu eu unde, tot așa pe la 100 de lei mese de genul acesta. Nu știu dacă sunt mai bune sau mai rele. Cu siguranță că asta am testat, asta am testat-o eu și vă zic din ce văd că calitatea acesteia din urmă mi se pare personal mai bună. Nu știu dacă e așa sau nu știu unde au reușit ei să mai scadă din cheltuieli. Cert este că îmi place mai mult noua masă decât vechea masă și pe aia am folosit-o 2 ani la modul intensiv, zic eu. Acum, modul intensiv nu pentru a lucra în domeniu ceva de genul ăsta. Cine lucrează în domeniu nu folosește astfel de mese de genul acesta din punctul meu de vedere, ci vorbesc pentru un om care își ia pentru el acasă, în atelier, să facă un alta. Eu zic că am lucrat la modul intensiv. Acum, fiecare poate să vadă altfel lucrurile și pentru altcineva să fie intensiv, dar v-am zis că am folosit destul de mult. Nu văd nu am văzut niciun fel de uzură în afară de greșelile mele, neatențiile mele unde am făcut anumite tăieturi și așa mai departe. În afară de asta nu văd ce altceva se poate strica la ea sau știu eu ce. Deci teoretic ar trebui să țină o viață, chiar dacă e un produs ieftin și de la Parkside, fiind o masă de genul acesta, dacă nu abuzezi de ea,
Mi-a trebuit 2 ani ca să-mi dau seama că aș lucra mai ușor cu 2 astfel de mese. Au mai fost de nu știu câte ori în ofertă mesele astea și am zis foarte bine, să-și ia cine vrea, eu am, nu? Dar nu m-am gândit niciodată până acum mi-a picat fisa acum câtva timp că aș putea să lucrez în felul acesta în care vi l-am arătat cu ele. Și da, mie mi se pare acum, dacă ar fi să nu am niciuna, mi-aș lua direct 2. Asta încercam să zic. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și vă aștept la un nou clip. Să aveți spor!